Seria Timpul Caliat, capitolul Frumusețea care vine din interior. Episodul 7. Magnetismul autentic. Prezența care nu se forțează. Există oameni care atrag fără să încerce. Nu sunt neapărat cei mai zgomotoși, nu sunt cei mai perfecți, nu sunt cei mai strălucitori, dar au ceva. Nu este tehnică, nu este strategie, nu este imagine, este prezență. Magnetismul autentic nu este construit din performanță, este rezultatul coerenței. În ceea ce gândești, ceea ce simți și ceea ce faci sunt aliniate, energia ta devine stabilă, iar stabilitatea atrage. O persoană care încearcă prea mult transmite tensiune. O persoană care se forțează transmite nevoie. O persoană care performează constant transmite efort. Magnetismul autentic transmite siguranță. Nu trebuie să te convingi că ești suficient. Știi. Nu trebuie să domini spațiul, locul natural. Nu trebuie să impresionezi. Ești coerent. Prezența reală începe cu absența fricii de evaluare. Când nu mai trăiești în automonitorizare constant, energia ta devine fluidă. Corpul se relaxează, vocea se stabilizează, privirea se adâncește. Magnetismul nu vine din intensitate, vine din echilibru. Un om centrat nu concurează, nu compară, nu caută validare. Ascultă, răspunde, rămâne. Și a rămâne este rar. Într-o lume a distragerii, prezența este putere. Când ești prezent, oamenii se simt văzuți. Când ești stabil, oamenii se simt în siguranță. Când ești clar, oamenii se simt orientați. Magnetismul autentic este efectul secundar al maturității emoționale. Nu vine din manipulare, nu vine din imagine calibrată, nu vine din tehnici de influență, vine din pace interioară. Când nu mai ai nimic de demonstrat, devii atractiv. Când nu mai alergi după validare, devii relevant. Când nu mai încerci să fii altcineva, devii magnetic. Prezența care nu se forțează este rezultatul muncii invizibile, a reglării emoționale, a mișcării constante, a conexiunii cu natura, a renunțării la comparație, a bunătății mature, a iertării reale. Toate acestea creează coerență, iar coerența este una dintre cele mai puternice forme de frumusețe. Magnetismul autentic nu este despre a atrage pe toată lumea, este despre a nu te pierde pentru nimeni. Când rămâi centrat, timpul nu te destabilizează, nu devii disperat după atenție, nu devii anxios în lipsa validării. Rămâi. Și acela rămâne este profund, pentru că un om care rămâne în sine nu mai trăiește fragmentat, trăiește întreg, iar întregimea este magnetică, nu pentru că impresionează, ci pentru că inspiră.